Bun venit la cea de-a treia legitate din primul modul, legile vieții. Și ea este loialitatea sau credincioșia sau apartenența. Ce este oare asta? Și vreau să vă spun că ea este de 4 feluri, da? Este loialitate de familie, este loialitate de neam, și loialitate socială și loialitate divină. Da? Ce înseamnă loialitate de neam? Păi dacă la tine din generație în generație s-a transmis că bogăția este un pericol, de ce? Pentru că cu vreo 3-4 generații în urmă a fost cineva care a avut niște moșii și au fost deportați sau li s-a luat avuția. Ce programă s-a înscris în acea generație? Că bogăția este un pericol. Acum, de la mamă la fiică, de la părinte la copil, s-a transmis acea programă, acea frică, că avuția este un pericol. Și anume, este în pericol viața ta. Deci este inclusă supraviețuirea. Și creierul, când este inclusă supraviețuirea, el ce face? Întotdeauna va înlătura orice venit în familia ta sau orice oportunitate ca tu să te realizezi material pentru ca să nu fii în pericol. Și va alege ce? Va alege sărăcia. Deci, în loialitate este inclus foarte puternic programul, trebuie să aparțin neamului, familiei, ca nu cumva eu să mor. E inclusă supraviețuirea, hormonul stresului, da? Când eu, chiar dacă câștig cu greu, dar eu știu că în modul ăsta eu supraviețuiesc. Da? Asta poate fi deja o loialitate de familie, a doua categorie. Când tu ești loială mamei, cum mama a muncit din greu și nu a trăit așa și nu a făcut o profesie care a fost după inima ei, toată viața visa la profesia aia, dar a muncit din greu. Exact așa acum faci tu. Muncești din greu și nu profesezi pe ceea ce ți-ți place, nu faci ceea ce ți-ți place. Sau poate fi și altă loialitate de familie. Dacă mama a divorțat, atunci divorțez și eu. Pentru că spun în felul ăsta, o faci subconștient. Mame, pentru a-ți aparține ție și pentru a primi dragostea ta, eu voi face exact ca tine. Eu te voi copia exact pe tine. La fel voi divorța, la fel voi munci din greu. Da? Și este loialitate în mai multe domenii. Poate fi și în domeniul de sănătate, da? Dacă mama a fost toată viața ei mai mult, oi, azi mă doare capul, mâine mă doare burta, apoi mâine mă doare piciorul, exact și tu ești loială față de ea, subconștient, și ești și tu bolnăvicioasă. Astăzi cu ureche, mâine cu gâtul, apoi mâine cu burta. Dar tu nu știi că asta este inclusă programa de loialitate care s-a format până la 5 ani. Legătura asta neuronală, mame, vreau să-ți aparțin ție doar ca să primesc iubire. Și am să creez în viața mea, am să creez așa o realitate, că eu sunt bolnăvicioasă. Ok, ca să primesc atenția mamei. Dar, hai să vorbim și despre celelalte, da? Loialitatea socială. Loialitate socială. Aha, toți sunt într-un stres că economia cade, că este un conflict militar, că mâine nu o să avem ce mânca. Da? Și toată societatea este într-un stres și este într-o tristețe și într-o depresie profundă. Și tu, fiindcă vrei să aparții acestei societăți, ești exact la fel. Dar, de fapt, ce s-a inclus? S-a activat butonul supraviețuirii, care este o frână. O frână. Ba chiar uneori cădem în jos destul de tare.
aha, am intrat într-o depresie și mă duc în programe destructive destul de adânc, încât îmi dăunez mie, îmi dăunez în relația cu familia, m-am concediat, am intrat, nu știu, pe pastile și tu îți dăunezi ție și familiei. Ok, cum pot această loialitate, acest buton care mă frânează, să-l transform într-un accelerator? Activând loialitatea divină.